slavă lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slavă împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetele 2. Există anumite lucruri atunci când le auzim, s-ar putea ca reacția noastră să fie următoare. E prea frumos să fie adevărat. E prea frumos să fie adevărat. Însă, promisiunile lui Dumnezeu pentru copiii lui sunt prea frumoase, dar sunt adevărate. Sunt foarte deosebite, dar sunt și adevărate. O să mă întorc la acel episod. Suntem tot în cartea Estera. Vorbim de extinde împărație, structura care îl ajută pe regele să extinde împărație printr-un lucru care se numește transfer de autoritate și cei care primesc autoritate trebuie să folosească autoritate care au primit. Și această autoritate se manifestă și în rugăciune. E un mod de a gândi, e un mod de a se comporta, dar care apoi se exprimă în rugăciune și există mai multe feluri de rugăciune și există un fel de rugăciune unde pur și simplu este un luptător sau un slujitor împăratului care se exprimă pur și simplu, înțelegând cine este el și ce autoritate a primit. Vreau să mă întorc la Iosua pentru că este chiar un caz deosebit, dar aș vrea totuși să vedem un lucru foarte important acolo, la Iosua. Este că în ce împrejurare se întâmplă asta? Este o împrejurare de război. Deci oameni mor, viața ta e în pericol. Deci este o situație extremă. Și ce face Iosua aici? Când zice soarele oprește-te acolo, ca să facă asta într-un astfel de context, ca să-i treacă chiar pe minte, avea un anumit mod de a gândi. Nu poți să vorbești cum el a vorbit, dacă în prealabil, deja modul tău de a gândi e diferit. El se gândea diferit, chiar prin faptul că, deși deja aveau izbândă, a zis, nu, vreau să extermin, nu vreau să mă opresc până nu am terminat. E un alt mod de a gândi. Și uneori, poate ai ascultat despre autoritatea ta în Hristos, ai încercat să o folosești și uneori în afara contextului împărației și nu a mers și ai fost descurajat și ai zis, era prea frumos ca să fie adevărat. Nu, este adevărat. Dar Domnul Iisus spune așa, dacă cineva zice și crede în inima lui, deci dacă tu asculti o dată de 2 ori despre autoritatea în Hristos și vrei să o exersezi, s-ar putea să nu funcționeze. Știi de ce? Pentru că nu ai încă inima și gândirea, sistem de gândire a împărației. Tu, de fapt, vrei să testezi. Hai să testezi dacă ce am auzit este adevărat. Nu izvorește din ființa ta. Izvorește din mintea ta. Ai auzit, uite, în Hristos suntem mai mult decât biritori. Ia să încerc. Vine din mintea ta. Nu izvorește din inima ta. Din ființa ta. Nu este un reflex. E ceva gândit. Ce face Iosua aici este un reflex. Ce face, de exemplu, Pavel, când este mușcat de un șerp veninos și doar îl scutură și nici nu se roagă, nici ca și cum nimic nu s-a întâmplat, era un reflex. Noi nu avem inimă împărație, dar vrem să spunem cuvinte de autoritate. Nu funcționează.
Când avem încă mentalitatea, stai puțin, ăsta era apostol, asta era Iisus, noi suntem biet păcătos. Când avem încă această mentalitate, păi e clar, poți să auzi de identitatea ta în Hristos și să spui anumite declarații, nu să se întâmple nimic. De ce? Pentru că nu este încă în inima ta, e doar încă în mintea ta. Ce face Iosua aici, în ființa lui, în ADN, dacă vrei, în, în celulele lui era scris. Eu sunt luptător aici pentru Dumnezeu. Nimic nu mi poate opri. Ei, tu, soarele, stai acolo. De unde până unde i-a venit asta în cap? Avea o altă mentalitate. Uite ce zice Domnul Iisus. Marcu 11, versetul 23. Adevărat vă spun, dacă vă zice cineva muntelui acestuia, ridică-te și aruncă-te în mare. Și dacă nu se va îndoi în inima lui și va crede că ce zice se va face, va avea lucru cerut. Chiar și Domnul Iisus ne prezintă acest tip de rugăciuni. Unde pur și simplu spune, ei, tu munte, pleacă de acolo. Nu, te rog, poți să pleci? Noi avem intenții bune, dă-te, te rog, la pat. Nu, hei, degaj. Deci, dar Domnul Iisus zice un lucru aici, zice, când tu spui asta, când tu vorbești, poruncești, vorbești cu autoritate, totul va depinde de inima ta. Și inima înseamnă gândirea noastră profundă, adâncă. Nu ce dorim, dar ce credem cu adevărat în noi. Și că există oameni care spun suntem mai mult decât biruitori în Iisus, de exemplu, dar în adâncul lor ei cred că ei sunt pierdanți. Deci nu este mai întâi ce spunem cu gura, este ceea ce este în inimă, modul de gândire. De aceea este așa de important să înțelegem conceptul împărăției. Pentru că dacă nu înțelegem conceptul împărăției încât să intre în toată ființa noastră, vom spune lucruri foarte adevărate, foarte bune, dar ele nu vor avea impact. Pentru că problema este în inima noastră. Dacă cineva va zice multe altfel, ridică-te, aruncă-te în mare. Și dacă nu se va îndoi în inima lui, ce va crede că ce zice se va face, va avea lucru cerut. Îți garantez, când Iosua a zis, soarele oprește-te acolo. Și ce este șocant, poate ce o să spun acum? Când Iosua spune asta, noi zicem, cum ți-a trecut asta prin cap? Iar dacă nu funcționa, pentru că Biblia zice clar acolo, el a spus asta în fața tuturor copiilor lui Israel. Da? Dacă ne întoarcem acolo, o să vedem acest lucru, cum zice, foarte clar aici. Atunci Iosua a vorbit, Iosua 10:12, atunci Iosua a vorbit Domnului în ziua când a dat Domnul pe amoriți în mâinile copilor lui Israel și a zis în fața lui Israel că noi l-am fi zis, dar Iosua, cum ți-a trecut asta prin cap? Dar dacă nu se întâmplă și tu proclami asta în fața tuturor Israel și tu ești liderul, ți-ai fi pierdut fața. Ai fi luat ca un neserios. Și el ne-a fi zis, pe eu când am zis asta, nici nu mi-a trecut prin cap că nu se poate întâmpla. Zic din nou, el n-ar fi zis, eu când am spus asta, nici nu mi-a trecut prin cap că soarele nu se va opri. Vezi,
e cu totul altceva. Noi nu gândim așa. Trebuie să fim sinceri. Noi nu gândim așa. Deși zicem să fim spre schimbat prin înnoirea minții, dar înnoirea noastră a minții merge destul de încet uneori. E un alt mod de gândire. Îți garantez că Iosua nu a avut nicio îndoială. Nici nu i-a trecut prin cap. Poate nu se va opri soarele. Nu i-a trecut prin cap. Domnul se lupta pentru Israel și Iosua se lupta pentru Israel. Și acum aș vrea să-ți dau un secret care nu este un secret. Dacă tu te lupți pentru care lucrurile pentru care Dumnezeu se luptă, autoritatea ta în lumea spirituală va crește. Dacă lucrurile pentru care Dumnezeu se luptă și tu te implici în același luptă, vei ajunge și tu uneori să spui anumite lucruri și celălalt creștin în jurul tău să zic, cum poți să spui așa ceva? Nu te vor înțelege. Alții o să ia pietre, să arunce în tine. Dar dacă te lupți pentru lucrurile pentru care Dumnezeu se luptă, vei ajunge uneori la anumite împrejurări și vei zice, dacă Dumnezeu m-a trimis, ai. Dacă sunt un om al lui Dumnezeu, dar diavolul nu vrea să ajungem acolo. De aceea ne bombardează cu tot fel de izvădiri ale minții de care vorbește Corinteni. Izvădirile minții care ne împiedică să-L cunoaștem pe Hristos. Care se opun la cunoașterea lui Hristos. Pe cunoașterea lui Hristos, știi ce face? Te face să devii ca Hristos. Nu? În Scriptura, în Geneza, a cunoaște înseamnă să devii una. Nu? Izvodirile minții care ne împiedică să-L cunoaștem pe Hristos, adică să devenim una cu Hristos. Una în suferințele Lui, una în puterea învierii. Și ne bombardează inamicul. Și trebuie să recunoaștem și noi, uneori noi ne lăsăm bombardați. Deci, dacă nu te lupți pentru ce este important în împărăția lui Dumnezeu, nu faci astfel de rugăciuni. De dragul de a copia. De dragul că sună bine. Nu. Trebuie să izvorască din inimă. Iar ca să izvorască din inimă, trebuie mai întâi să încep prin a te lupta pentru lucruri importante în împărăție. De aceea nu avem scapare. Trebuie să înțelegem împărăție. Și zilele astea zic din nou aceste 3 lucruri care sunt importante. O împărăție se extinde. Să vină împărăția ta pe pământ. De ce zicem să vină împărăția lui Dumnezeu pe pământ? Pentru că nu este. Iar dacă vine, se numește extindere. Da? Caută un alt cuvânt la extindere mai potrivit. Mie cuvântul care se extinde, se largește. Da? Caută alte sinonime. Dar ne rugăm, în rugăciune, Domnul Iisus ne învață, rugați-vă că împărăția lui Dumnezeu să vină pe pământ. De ce? Pentru că nu este. Deci o împărăție se extinde și chiar în planul lui Dumnezeu este că împărăția lui care este în cer să se extinde aici pe pământ și tu ești un agent. Aceste extinderi
Nu ești doar mântuit, ok, o să te duci în cer după ce mor. Nu, ești și aici pentru ca împărăția lui Dumnezeu să se extindă. O împărăție se extindă. Și pentru a se extinde, regele are slujitori care se implică în extinderea împărăției. Și pentru că sunt implicați în această extindere a împărăției, regele face ce se numește un transfer de autoritate. Foarte important. Foarte, foarte important. O să mă opresc aici. Dumnezeu să te binecuvinteze. Abia aștept, rugați-vă, dar abia aștept să avem această întâlnire de întrebări și răspuns. O să fie prima dată, așa că nu te aștepta totul să fie perfect, dar o să mă străduiesc să pot să fiu de ajutor și Dumnezeu să ne vorbească toți, că și eu învăț, cauți, citesc, meditez legat și de aceste întrebări și eu învăț. Dumnezeu să te binecuvânteze.